Bună, oameni buni și bine v-am regăsit la un nou episod de pe acest canal. Astăzi facem un video la mini-ferma lui Daniel. Salut! Pentru că n-am mai făcut de mult și 100% are foarte multe noutăți. Da. De unde începem? De la capre. Adică de la porci, pentru că caprele sunt pe grădină. A. Aici sunt astea goale, pentru că caprele nu sunt... Aici sunt porci. Da, se văd foarte bine. Acel porc roșu are niște probleme la picioare. Mhm. Nu-i mai cresc picioarele Da. și nu se poate ridica de jos. Se Și... ridică doar la mâncare. Și cât timp are? Nu știu. Și ăsta alb? Are, mi se pare că... Hai să zicem 6-7 luni. Bă, ce urei lungi are. Și ce viu e așa el. Caprițele aici lipsesc. Da. Pentru că unde le-ai dus? Pe grădină. Așa. Mie încă nu mi-a trecut răceala. Deci să știți. Bun. Am ajuns. La porumbei. Da, la hulubi. Trebuie să le schimb apa că e foarte murdară. E ok. În totul ce... Hai, pot intra înăuntru? Da. Așa. Am dus pereche de jucători. Da. Am luat o pereche de voiajori. Așa. Deci, care noutățile aici? Asta din 2012. Da. Și cu masculele din 2024 care e de la mine, Adelin. Da, care e de la mine? Da. Am aici mea de voltat indian. Tot de la mine. Tot de la Adelin. Bă, Și dar... perechea lui. Da, ăsta negru e masculul ei. Da. Și Am atâta. Pui nu avem pentru că s-au îmbolnăvit. aici femeia asta o are, care în pereche cu ăla de acolo. Nu i-am filmat pe ăștia, să știi. Da. Și mai are doar pe ăștia albi. Nu mai are... Jucătorii. Nu mai are jucătorii. Sunt agitați când intră cineva la ei. Da. Păi da, s-a făcut fain porumbița de la mine asta de voltat indian. Da, s-a făcut prea fain. Uite-l jos. Are sare la porumbea, băi, eu zic așa ceva, sare la hulubi. Eu, unul sincer, nu. Avem iepuri. Ăla doarme, nu mor. Da. Ăsta de aici știm. Avem pe asta, sau ăsta, ce? Asta. Așa, o femeluță de californian, micuță, Și aici drăguță. tot o femeluță. Da, ăsta de aici. Care tot doarme, care tot femelă. Da. Și asta tot femelă. Da, bă, multe femele. Da, Doamne ajută să trăiască. Acum la găini. Da. Dar nu, continuăm cu iepurii de aici și după la găini. Ok. Aici avem femela de californian. Da. Asta matură. Da. Avem aici iepuroiul de oriaș german. Da. Și o iepuraie cât tot de oriaș german. Cât timp are? 6 luni. Faină, faină. Frumușică, frumușică. Bun, hai la găini. Aici avem găini. Aici avem noutate găina de mii de flori de la Adelin. Da. Puiuții de găină Da. de la cloșcă. Și cam atâta. Sebritul. Bă, din câte o ai? Ai 5. Acolo, în cuibarul de jos. Acolo niciunul și aici. Nu cred că niciunul. Ba da, 1, 6 ouă. Iar am luat 8 sau 9. Bă, înseamnă că la tine s-au destul de bine, la mine deloc. Rața mută. Nici la mine nu se prea ouă. Bă, că ai o rață mută. Bă, dar ce e acolo după lemn? A, cocoșelul de sebrit. Are un pui de sebrit de la mine. Că i-am dat un ou de sebrit, cadou. 2, dar a ieșit doar unul. Da. Adică au ieșit 2, dar unul a murit. A, Dar au fost
altă culoare, A fost auriu. auriu. Da, vezi? Doar că a ieșit și după... A ieșit și s-a tot dus. Da. Acum mergem la ceilalți hulub. Oh! Aici avem câinele, îl cunoaștem deja, cred. Bun, aici, ce avem aici? Lăcuțul, care l-am făcut Iazul. eu. Iazul. Ia, hai să vedem. Prins un pește. Încercăm. Încercăm să prindem un aine pește. Dacă vă întrebați de ce sunt gardurile astea peste, e pentru că E o pisică aici e o și... pisică care mănâncă pești și toate mâncat. Tot felul de animale n-am mâncat. Pui, de rață. Și nu vrem să mănânce și peștii. Da. Ce ai tu de gând să faci cu peștii? Cu peștii? Da. Să-i mai las să crească un pic Da. și apoi să-i duc să le dau drumul la apă mare. Da. Unde și eu, ca să crească mai mari și să puleze râul. Crăpușori. Foarte bune intenții cu peștii. Minciogul este rupt, dar Încercăm așa. Deci e foarte fain ce vrei să faci tu cu peștii, cu crăpușorii. Deci ce pești ai tu aici? crab de baltă. Crab de baltă. Șmecher, mă, șmecher. Și după vom merge și la el în casă să vedeți că și în casă are niște pești. Să ne-i prezinte așa mai pe scurt. Da, nu cred că o să prindem. Dar totuși încercăm așa. Vezi că a căzut și aia acolo jos. Am văzut. Ieri am prins unul. Stai că dacă nu mă duc să le arăt căprițele și tu încerci să prinzi pește. Deci hai să vedeți căprițele lui. Aici peste gardul bunicilor lui. Și i-a adus căprițele ca să pască. Hei! Deci asta e capra. Aia mare care trebuie să fete acum prin septembrie. Și aia e capra mai tânără care are doar un an. Și a avut o fătare de 2 iezi, doar că un ied a murit și un ied a avut o malformație. I-a fătat mai pe scurt, i-a fătat prea devreme. Și asta are vreo 2 ani, cred că. O să-l întrebăm pe Daniel cât timp. Au prins un pește, uite, la fix. Hai să vedem cât de mare sunt crăpușorii. Deci uitați cât e de mare. E cam cât palma. Și mai las să mai crească? Mai las un pic. Și apoi o să merg și le dau. Lasă să crească măcar un pic mai mare decât palma. Da. Că Și ce le dai de mâncare? le dau niște fele de pâine. Ce ai vrut să zici? Îs și pești cât 4 degete. Așa. Și de mâncare îl dai pâine. Foarte fain, foarte fain. Bun, ajungem la... Bă, ai grijă de asta. Ajungem la noua volieră. La noua volieră, unde își ține puietul. Da, acum mi-am cumpărat 2 puieți. Da. Ăia albaștri sunt a mei. Ăla alb cu Negru. negru e al lui un copil. Da. Trebuie să vină după el. Da. Și din ce? Din 2024, da, puiet. Da. Și aici tu îi ții ca să le dai drumul pe afară. Da, asta e ușa de eliberare. Am făcut așa, am inventat. Foarte șmecher și poți să zboare. Cred că dacă doar astăzi am luat. Uite ăla cu stă cu aripile, bă, ăla albastru. Oare nu-i lovi la aripă? Nu cred. Să nu fie lovit. Și tu să zici că n-are nimic, dar el de fapt să fie lovit.
Nu, se mai întâmplă. Și nu mai poți închide ușa. Da, s-a rupt sârmă. Nu. O să pun pe pauză și după o să mergem în casă să ne prezinți pești. Bun. Deci începem de aici cu niște peștișori. O să le pun de mâncare. Așa, prezintă-ni. Avem pești caraș, Da? Care? sifo, cărășei ăsta micu, Da. ăla și cu ăsta de acolo care este ascuns. Da. Dacă vii aici să vezi, Da. cărășelul galben. Acum parcă ninge în acvariu cu le dă de mâncare. Avem niște zebre. Da. Care sunt alea? Asta cu dungi. Da. Da, asta de ce e aici? Pentru că trebuie să fete, e femeia de sifo. Sau poate vrei să zici să depună icre sau cum? Nu, că fată direct pui. Este Masculul ei, mare, frumosul ăsta mare. ăla cu coada așa de mare? Da, Mamă, ce diferență! așa e. Și aici sunt niște neoni ăștia albaștri mici. Da? Adică când e noapte ei luminează? Da, nu știu, așa le zice. Acolo avem un curățător, Unde? acolo. Eu nu-l văd. Hai mai încoace. Uite acolo. Ăla negru, de aici de pus asta. Un curățător acolo. Nu, vă las că poate o să-l văd pe filmare. Da. Și cam atâta. Deocamdată aici. Deocamdată aici. Ăștia sunt peștii. Și Ce caută broasca aia țestoasă aici? ăștia plați sunt tetra. Așa se numesc. Broasca am pus așa de decor. Mama mi-a zis să o pun. Da, bă, stai, unde e curățătorul ăla, mă, că eu nu-l văd. Aici au venit undeva, nu știu. A fost acolo pe piatrare. Că pe ăla rar când îl vezi. Bă, nu-l văd deloc. Nu știu cum l-ai văzut. Tu de nu l-am văzut deloc. N-am văzut nimic. Stai să-i dau de mâncare și la femeluța. Deci da, cam așa se vede în acvariu. Femeluța are un capac. Da. Așa ca să nu... Să nu iasă. Da. Și pune niște mâncărică și ei. Da, mie că-i pune. Pune asta. Un pic ei. Așa. Aici femeluța care văd că e, da, chiar foarte borțoasă. Și acum îmi pune capacul aici. Foarte bine, să ai noroc să-ți iasă. Mulțumesc. Acum parcă se văd cumva când e mai întuneric. Da. Hop. Asta e plasa Da, de prins care pești. prinde. Hop, era să pice. Așa. Și acum mergem la cei de sus. Da. Bun, am venit la peștișorii. Ce Beta. pești? Da, cum am și eu. Avem aici un mascul roșu. Dacă s-ar focusa un pic mai bine, uite la ce fain e. Bun, aici avem un mascul tot de beta care, din păcate, i s-au dus aripile. Care i-am pus planta aceasta și s-a băgat până astea. Și tot și-a smuls aripile. Dar îi cresc înapoi. Îi dau și lui de mâncare. Arată urât așa cu aripile. Da, foarte urât arată. Dacă ar fi avut aripile normale, aș fi Cât de arătat... fain a fost când l-am adus, foarte fain a fost. Doar că... Și sunt perechi amândoi sau cum? Nu, pentru că sunt doi masculi. Păi cum s-o nimerit să fie doi masculi? Eu asta am luat-o ca femelă. Mi-a dat cineva cadou. Da. Și eu am văzut că e prea mare și nu era, că nu avea penele astea, cum să le spun, aripile. Erau mici. Și eu am crezut că e femelă și am băgat unul la altul și tot s-a bătut. Și de fapt a fost mascul. Da, e un mascul foarte frumos. Foarte frumos. Și asta a fost un mascul foarte frumos, doar că și-a rupt penele. Aici au capac pentru că dacă nu le pun capacul sar și pică jos și mor. Și chiar nu vreau asta. Văd că ai niște găuriși care foarte mici. Da, două găuri. Astea sunt varele. I-am mutat pentru că asta a fost aici și asta a fost aici. Da.
Dacă ai văzut, uiți în borcane. Aici avem capsele și inelele Da. de la porumbei. Câteva inele de la mine. Da, și capse. Avem. Capse foarte multe. Dai și mie 3 capse. Nu. Inele de la Adelin 2024. I le-am dat cadou, când a fost ziua lui. Am unul cu talon și restul fără. Mhm. Hai că-ți dau și ție o capsă astea ta. Danke. Bun, și cam astea sunt animalele lui Daniel. Da. Am mai făcut multe videouri la el. El e veteran la mine pe canal. Sper că v-a plăcut. Dacă v-a plăcut, nu uitați să apăsați butonul de like. Să vă abonați, să mergeți și la el pe canal, să dați acolo o abonare frumoasă. Doar n-am mai făcut video de mult. Fă! O să fac. Și da, ne revedem pe data viitoare cu un nou vlog. Apropo, asta o să fie luna YouTube-ului, adică da, pentru mine o să fie luna în care o să postez din ce în ce mai mult și o să încerc să am mai multă activitate. Pentru că apoi începe școala și... Da. Pa, pa!